10 healthy soup ingredients. 10 ingrediente sănătoase pentru supă. What's in that soup that makes it taste so good? Hi, this is Mihnea. Welcome to Romanian Hub, the ultimate Romanian language learning portal. In this episode of Romanian language vocabulary, we will learn the name of 10, actually 11, but just wait and see, healthy soup ingredients. 10 ingrediente sănătoase pentru supă. With this occasion, we'll also review the colors in Romanian. Hai să începem! Let's start! 1. Cartofi. Cartofi. Potatoes. Cartofii sunt maro deschis. Cartofii sunt maro deschis. The potatoes are light brown. 2. Roșii. Roșii. Tomatoes. Roșiile sunt roșii. Roșiile sunt roșii. The tomatoes are red. 3. Morcovi. Morcovi. Carrots. Morcovii sunt portocalii. Morcovii sunt portocalii. The carrots are orange. 4. Usturoi. Usturoi. Garlic. Usturoiul este alb. Usturoiul este alb. The garlic is white. 5. Ceapă. Ceapă. Onion. And ceapă roșie. Ceapă roșie. Red onion. Prefer ceapa roșie. Prefer ceapa roșie. I prefer the red onion. 6. Conopidă. Conopidă. Cauliflower. Conopida este albă cu frunze verzi. Conopida este albă cu frunze verzi. The cauliflower is white with green leaves. 7. Ghimbir. Ghimbir. Ginger. Ghimbirul este gălbui în interior. Ghimbirul este gălbui în interior. The ginger is yellowish on the inside. 8. Varză roșie. Varză roșie. Red cabbage. Varza roșie este de fapt de culoare violet. Varza roșie este de fapt de culoare violet. The red cabbage is actually violet. 9. Cartofi dulci. Cartofi dulci. Sweet potatoes. Cartofii dulci sunt de o nuanță violet deschisă. Cartofii dulci sunt de o nuanță violet deschisă. The sweet potatoes are of a light violet hue. 10. Broccoli. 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 Căpățâna de broccoli este de culoare verde deschis și verde închis. Căpățâna de broccoli este de culoare verde deschis și verde închis. The head of the broccoli is of light green and dark green color. And that's the end of another Romanian language vocabulary lesson. But now, let's go back to my initial question. What's in that soup that makes it so good? Maybe a little bit of each of the ingredients in this lesson. Now is your turn. Let me know in the comment section below what's your favorite soup ingredient. And don't forget to subscribe. In that way you won't miss the next episode. Ciao! This is Mihnea signing out from Bangkok.